Partea 5-a din Talcioc de la Iași, 29 ianuarie. Dacă n-ați văzut primele părți, vă invit să intrați pe canal. Ăsta e funcțional, oare? Un preț? La 250. Și aveți cablu la el? A, ăsta e? Antena. Cât ați spus? 250. Yamaha Natural Sound TT300. Vă las cu 200 scutapul dacă nu. Nu sunt departe de prețul pe care îl caut eu, dar... Vreți scumpă? Cum? Vreți scumpă, probabil. Nu, mai ieftini caut, că nu sunt colecționat. Vreau doar că... Funcțional și... Vă cred. Marfă bună. Vânzare bună, sport. Normal, o fost ars odată. Da, ieșim, facem stânga. La fix? Știi ce înseamnă? Când am zis 8.30 că ieși în poartă, am ieșit la 8.30. Bă, interesante locuri, dar... Scumpi, nu? Da, foarte. Și nu recomand să... În mare parte din ele investești, pentru că n-am nici garanție. Oricât dai, chiar 30 de lei, ca și cum cel mai probabil e posibil să-l pierzi. Sunt și lucruri pe care merită să le cumperi. Da. Dar trebuie să cauți. Trebuie să cauți și trebuie să știi să le verifici. Exact. Ăsta patefonul ultimul mi s-a părut Dar știi cum e? bun de achiziționat. Că era de colecție, era Yamaha. Da. Doar că din nou omul îți spune că e funcțional. Da. Dar bazezi doar pe cuvântul lui. Când ajungi acasă, nu știi. Aici poți Ce surprize poți să ai. să vii cu tine, la tine cu o baterie de asta externă, mare, știi? Da. Generator portabil, mergi cu... Da. Rând, alea cu din dacă ai dreptate. Are 20 de kg ăla, îți dai seama că nu-l care în ghiozdan în spate, da. Bine, dar cred că sunt și powerbank-uri de astea mici. De covrigi? Chiurtoși? De mici, tată. Mamă, ce calibrul ăștia. Da. E adevărat. Ana, să mă gade aici. Să-mi dai bani. Era un banc cu un bărbat la costum, merge în târg, vede un porc de vânzare și se duce să întreabă de vânzare porcul pe comerciant. Da. Frumos porcul, ce-i dați de mâncare? Păi resturi, ce rămâne la noi, de la masă. Scoate legitimația, protecția consumatorului, vins carne infestată, amendă 1.000.000. Plătește amenda, a doua săptămână iară se vând porcul. Vine iar un om la costum, îl întreabă dacă e de vânzare porcul, el da, o leacă mai scârbit data asta.
Aceeași întrebare, ce dai de mâncare la porc? Apoi, pizza, cartofi, de asta. Tu uite, scoate iar legitimația, protecția copilului. Atâția copii mor de foame ziua de azi, tu dai pizza, cartofi de mâncare la porc, amendă 1.000.000. Na, omul ca să scoată bani în continuare, a treia săptămână la târg cu porcul de vânzare. Iar vine un bărbat la costum, de vânzare porcul, da. Frumos porcul tot, da, frumos. Dar ce-i dai de mâncare? Nu știu ce-i dai de mâncare. Păi cum adică? Da, îi pune fiecare neat 100 de lei într-o cu ceea ce vrea el. Ceva. Ce pe Santos? Am prins atunci, Tot așa era unul care avea tonetul de hot dog. Și vine un bărbat la costum, vreau și un hot dog. Ia cu mâna chifla, comerciantul. Cu mâna cealaltă ia cărnatul, el împinge acolo în pâine, cu degetele într-un borcan cu muștar, împinge degetele, pune așa muștar deasupra, hot dog-ul dumneavoastră. Scoate asta legitimația. Trebuie să vă îmbunătățiți normele de servire a mărfii. Dacă nu vă închid taraba, amendă momentan și plătiți amenda și după vreau să văd săptămâna viitoare că v-ați îmbunătăți normele de servire a mărfii. Săptămâna următoare vine iar îmbrăcat la costum, ăsta era în halat alb, frumos, aranjat. Vreau și eu un hot dog. Mânușa frumos, ia chifla cu un clește, ia cârnatul, îi pune cârnatul deasupra, cu o spatulă, ia muștarul, îi întinde muștarul, poftiți hot dog-ul dumneavoastră. Altă viață. Dar să uit așa la el, la aproape ieșea o ață. Întreabă, am și eu o întrebare. Văd că v-ați îmbunătățit normele de servire a mărfii, dar la ținuta dumneavoastră, așa impecabilă, ceva este în evidență. Vă ies o ață de la Proha, pentru ce? Păi de când mi-am îmbunătățit normele de servire a mărfii, când mă duc la baie, nu mai pun mâna pe ea, o scot cu ața. Păi, o scoateți cu ața, dar înapoi cum o băgați? Asta nu e problemă, cu cleștile. Poftă bună la hot dog. Bună dimineața! Ce mărime sunt astea? 43. Un preț? 300 jumătate, 300 de anul. Negociabil. Vorbim. Dacă te interesează. Mici mici 43, da? E bun prețul. Mici mici 43, în schimb e bun prețul. Dar e 45. Da? Vorbim la preț, nu-i bătăcui. Probează. Probează, nu-i bătăcui. Două jumate dau drum. Două jumate, nu? Nu trebuie nici cartoane. Mersi, zi bună! Ghete, Colombia. 2 milioane jumate, ultimul preț. Da. Da, nu știu dacă erau chiar originale. Nu mă pricep să le verific. Cum mai este? Ce mai este? Aici este foarte întrebare. Da. Naționale, mai încredere. Interior. Asta, comercianți, răspunsători. Da, doar de încredere la și Dar nici răspunsul, când întreb dacă sunt originale, nu e un răspuns de la da, știi? Da. Un răspuns de... Pentru cei care n-ați văzut prima parte, setup-ul din Talcioc s-a schimbat astăzi. Poliția locală n-a mai lăsat comercianții să vândă marfuri pe marginea drumului, în glod, în noroi, cum era înainte. Avem două zone cu plată în momentul de față. În locul ăsta, unde erau mașini de vânzare înainte. Acum toți comercianții au marfa întinsă pe jos. Și locul vechi cu plată. Așa că vă așteptăm în Talcioc la Iași, în număr cât mai mare. Aici o să încheiem partea a 5-a. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Vă invit să
vă uitați pe canalul meu și la alte clipuri cu achiziții. Astăzi nu a fost o zi prea norocoasă, dar vedem ce o să se întâmple data viitoare. V-am pupat, pa!